Dragi telespectatori, bine v-am găsit la emisiunea Viața Sănătoasă. Invitatul nostru este domnul dr. Bogdan Cosmin Tănase, de la Institutul Oncologic Fundeni, medic primar chirurgie generală și medic primar chirurgie toracică. Stimate domnule doctor Bogdan Tănase, vă mulțumesc! Mulțumesc pentru invitație și pentru ajutorul acordat. Eu cred că dumneavoastră ne acordați ajutor nouă să realizăm o emisiune, pentru că în ultimul timp am făcut mai multe emisiuni legate de o boală care sperie, anume despre cancer, și acest lucru l-am făcut la sugestia telespectatorilor. Având în vedere că există tot mai mulți bolnavi cu cancer, localizat în diferite segmente ale corpului nostru, m-am gândit că ar fi foarte bine venite aceste emisiuni legate de cancer și mai ales cred că este foarte important, așa cum am vorbit noi înainte când am pus la punct, ca să zic așa, emisiunea, să convingem pe cei care ne privesc că nu trebuie să ne speriem de nicio boală și nici de cancer, pentru că există și metode de tratament, dar există metode sau o anumită comportare, un anumit mod de viață care poate preveni această boală. Dar înainte de a intra în tema propriu-zisă, cancerul esofagian, aș vrea să vă întreb ce anume v-a determinat să alegeți o specialitate atât de grea. De fapt, dumneavoastră aveți două specialități, chirurgie generală și chirurgie toracică, care presupune un studiu amănunțit pe un segment cumva limitat în zona toracică. Și acest lucru presupune, cred eu, o specializare mult mai profundă. Da, absolut. În primul rând, aș vrea să spun că în România și în general, toate specialitățile chirurgicale au derivat din chirurgia generală. Chiar și domnul profesor Horvat, mentorul meu, să spunem, a fost la origine chirurg de chirurgie generală, după care s-a specializat în chirurgia toracică. Chirurgia generală este mama tuturor acestor specialități și e, practic, pasul spre chirurgie toracică mi-a fost determinat de dânsul și îi mulțumesc pe această cale că mi-a ales, mi-a dat posibilitatea de a alege și de a face o nouă o specialitate care nu este nouă, dar este, cum se exprimă și dânsul, a conduce o altă mașină cu aceleași, folosește aceleași instrumente, aceleași principii, numai că organul pe care acționez este diferit. Dar principiile chirurgicale sunt aceleași în orice specialitate. Aș vrea să fac doar sublinierea că domnul profesor Teodor Horvat este unul dintre profesorii care are grijă de elevii, să spun așa, elevi, mă refer la tinerii doctori pe care îi formează, și acest lucru mi se pare extraordinar, pentru că trebuie să recunoaștem că nu toți au această pasiune, nu toți conducătorii de unități medicale, de secții, eu știu, de clinici, au această perseverență și această dorință de a forma o adevărată școală. Domnul profesor are mulți colaboratori, eu cred că toți colaboratorii dumnealui sunt foarte serioși, pentru că este foarte riguros, și am observat că găsește diferite căi să îi facă cunoscuți și în același timp să le asigure o pregătire tot mai profundă. E un lucru extraordinar și pentru acest lucru îl admir foarte mult pe domnul profesor Teodor Horvat. Este într-adevăr. Practic, un profesor trăiește mai departe prin colaboratorii și prin școala pe care o creează. Da. Lucru pe care puținii îl înțeleg. Acest lucru, vedeți, nu îl înțeleg toți. Din păcate, nu îl înțeleg toți. Și mi se pare că este o bucurie să vezi un tânăr pe care l-ai format, că a luat locul sau poate chiar, nu, așa se asigură progresul, poate chiar să-și depășească maestrul, e un lucru bun. Nu trebuie să sperie pe nici unul dintre profesorii care îi formează pe tineri.
Așa încât eu știu că dacă ați intrat pe mâna domnului profesor Teodor Horvat, sunteți un chirurg extrem de serios. Ce vă place în chirurgia aceasta toracică? Și ce presupune chirurgia toracică? Ce organe vă dă dreptul această specialitate să le abordați? Care sunt? La noi chirurgia toracică, spre deosebire, în afară există specialitatea de chirurgie cardiotoracică, care e tot în zona toracică, dar se ocupă și de inimă și vasele mari. Practic, ce ne ocupăm noi, ne ocupăm de toate organele care sunt în torace, mai puțin inima și vasele mari. Și anume, plămânul, în primul rând, trahea, esofagul, timusul, cel tumorii de mediastin, care sunt nenumărate. În principal, obiectivul trecerii mele pe această specialitate și ce m-a pasionat, să spunem, a fost chirurgia esofagului, care e o chirurgie de graniță între chirurgia toracică și chirurgia generală. Esofagul făcând parte din tubul digestiv, dar trece prin teritoriul chirurgiei toracice, ca să spun așa. Iar operațiile pe esofag sunt tributare chirurgiei toracice, îngrijirea bolnavului operat pe esofag fiind aparținând de fapt și de drept chirurgului toracic. Credeți că este posibil astăzi, având în vedere dezvoltarea medicinei și a chirurgiei în general, ca un chirurg de medicină generală, un chirurg general, să cuprindă totul? Nu. Nu mai este posibil. Nu este posibil. Acum este epoca specializării. Din păcate, sau din fericire, timpurile noastre cer eficiență maximă în patologia pe care o abordezi. Iar eficiență maximă poate să dea un chirurg. Chirurgia este o artă care se învață foarte greu și eficiența maximă dă cineva care este specializat în patologia respectivă. Lucru care, mă rog, se vede în toate segmentele chirurgiei. Și chirurgia generală, practic, acum există supra-specializări în chirurgia generală. Chirurgie hepatobiliopancreatică, chirurgie colorectală, diverse segmente se împart pentru a obține rezultatele cele mai bune, fiindcă se știe, faci bine ceea ce faci des și ceea ce faci în fiecare zi, de preferință. Totuși, faptul că aveți pregătire de chirurg general, eu cred că vă ajută foarte mult. Este o deschidere mai mare. Este o deschidere mai mare asupra față de un chirurg care a fost specializat la început în chirurgie toracică, un chirurg de chirurgie generală vede altfel lucrurile. Cred că vă permite și o anumită legătură mai rapidă și o integrare a fenomenelor. Sigur că da. Este altă viziune, așa cum v-am spus. Vezi altfel lucrurile. În general, un chirurg de chirurgie toracică se axează pe rezecții pulmonare. Sunt operațiile cele mai frecvente în patologia toracică. Un chirurg de chirurgie generală, practic, trebuie să știe pregătirea lui, trebuie să știe să facă de toate. Trebuie să știe să facă și chirurgie vasculară, și chirurgie digestivă. E un domeniu larg. Nu poți să le faci bine pe toate, fără doar și poate. Dar e bine să știi câte puțin din fiecare lucru. Lucrați într-un institut oncologic, într-o secție unde există cancer. Care este starea de spirit a unui chirurg care lucrează cu oameni atât de bolnavi, poate oameni disperați, poate unii au mai multă speranță, alții nu? Ce fel de preocupări trebuie să găsiți pentru a vă încărca și pentru a veni fiecare zi cu forță și cu bucurie, cu seninătate, cu încredere? Este greu să lucrezi într-un institut care este axat pe tratamentul cancerului. Încărcătura psihologică este foarte mare, mai ales că rezultatele câteodată sunt dezamăgitoare după o muncă extrem de grea și susținută și dusă pe toate planurile. Câteodată, din păcate, rezultatele nu se ridică la nivelul așteptărilor. Bineînțeles, trebuie să ne țină ceva. Motorul este satisfacția pe care o avem atunci când vedem că
iese, că iese un bolnav, că vine un bolnav la noi peste 3 ani, peste 5 ani, ne salută, poate nici nu-l recunoaștem, poate noi l-a văzut în altă ipostază și ne spune, vă amintiți de mine, sunt respectivul care m-ați operat și care m-am zbătut poate între viață și moarte. Între viață și moarte, cum spuneți dumneavoastră, și cu ajutorul dumneavoastră și al colegilor, bineînțeles, trăiesc. Este cea mai mare satisfacție pe care o poate avea cineva, una dintre cele mai mari. Cum funcționează spiritul de echipă? Eu cred că în specialitatea aceasta de chirurg și poate în orice muncă, dar mai ales în chirurgie, cred că echipa este absolut necesară. Echipa este necesară în chirurgie. Chirurgia este un sport de echipă. Din păcate, vedeta este ca și la fotbal. Vedeta e un... Sunt puține cel vedete. Cu bisturiul. Cel cu bisturiu. Dar în spatele lui este o echipă foarte mare. Practic trebuie să fie o piramidă. Trebuie să fie asistente, trebuie să fie medic-anestezist. Operația în sine este un pas poate cel mai important, dar îngrijirea preoperatorie și postoperatorie contează, iar în chirurgia cancerului și în tratamentul cancerului, în afară de chirurgie, bineînțeles, mai sunt și alte modalități de tratament. Practic trebuie să existe o echipă, lucru care la noi începe să se contureze, o echipă medico-chirurgicală, în care să colaboreze toate specialitățile care se ocupă cu tratamentul cancerului. Chirurgul, oncologul, radioterapeutul, radiologul care urmărește bolnavul ca să vadă ce se întâmplă cu boala lui și să ia deciziile în echipă relativ la tratamentul cel mai adecvat al bolii respective. Anestezistul, reanimatorul, psihologul, psihologul, aveți... bineînțeles, avem și psiholog. Psihologia e foarte importantă în evoluția unui bolnav de cancer. Este o boală cronică, fără doar și poate, care își pune amprenta pe câțiva ani de zile din viața cuiva. Trebuie să ducă o luptă cel puțin câțiva ani de zile ca să scape și lupta o duce nu numai el, ci și familia. Sunt eforturi imense pe care le fac acești bolnavi ca să trăiască, practic. Având în vedere faptul că în România sunt tot mai puțini medici, pentru că unii pleacă în afară, alții poate nu îndrăznesc să abordeze această specialitate de chirurgie toracică, care nu este deloc ușoară, îmi imaginez, și nu numai îmi imaginez, chiar am și unele informații, sunteți foarte aglomerați. Cum reușiți să faceți un mic echilibru între activitatea pură de chirurg și un oarecare dialog cu pacientul, care este necesar, și cu familia? Trebuie să ducem acest dialog. În viața, într-adevăr, activitatea de chirurg este, îți mănâncă mult timp. Dar comunicarea cu pacientul este cea mai importantă, mai ales în operațiile mari, cu impact mare. Pacientul trebuie să înțeleagă întotdeauna ce îi se va întâmpla, fiindcă dacă vă și trebuie să te pui cumva în situația lui, nu poți îi zici te operezi și vei fi bine. Nu merge așa. Trebuie explicat exact ce îi se va întâmpla, fiindcă el pleacă sănătos, adică bine oarecum, este adormit și când se trezește este un om operat cu tuburi în nas, cu tuburi de dren, trebuie să știe că îi se vor întâmpla aceste lucruri ca să poată trece, ca să poată să știe la ce se așteaptă, ca să poată trece cu bine peste aceste momente. Trebuie explicate inclusiv eventualele complicații deschis cu pacientul, care el să le înțeleagă și să înțeleagă ce se întâmplă în momentul apariției unei complicații, să nu fie frică, să nu fie... să înțeleagă că sunt lucruri care se pot întâmpla, dar este sub supraveghere și să ia atitudinea potrivită imediat. Eu cred că e foarte importantă încrederea pe care o are bolnavul în medic și probabil că acest dialog cimentează această încredere. Încrederea se clădește prin sinceritate. Niciun
pacienții de cancer, bineînțeles, cu cancer, sunt extrem de suspicioși, fiindcă tot timpul simt că li se ascunde ceva. De aceea trebuie, comunicarea trebuie bazată pe sinceritate. Trebuie spus exact ce se întâmplă, fiindcă atunci pacientul are încredere în tine. Altă cale nu văd. E calea pe care am folosit-o și pe care o voi folosi de fiecare dată. Eu n-am ascuns adevăruri pe care să nu le comunic pacientului și atunci, din experiența mea, cred că asta este cea mai bună cale. Credeți că e bine să spunem pacientului cât mai are de trăit? Poate un medic... Eu nu știu cât va mai avea de trăit un pacient. E foarte frumos ce spuneți, pentru că există și asemenea situații. Și eu cred că așa stau lucrurile, cum spuneți dumneavoastră. Nu știți cât mai are de trăit. Deci nu vă hazardați niciodată să spuneți unui bolnav: eu nu. Mai aveți 3 luni, mai aveți 6 luni de trăit. Cred că nimeni, niciun dintre colegi nu trebuie să facă acest lucru. Nu se fac. Pentru că chiar numai Dumnezeu știe cât trăiește fiecare dintre noi. Să vorbim puțin despre cancerul esofagian. Așa cum a spus noastră, este o zonă de graniță între chirurgia generală și chirurgia toracică. Și aș vrea să vă întreb de ce v-ați specializat pe acest segment și ce este esofagul pentru cei care poate nu au multe noțiuni de medicină. Da. Esofagul este conductul care face legătura dintre faringe și stomac și care conduce mâncarea de la faringe la stomac. De ce m-am specializat pe acest organ? Din păcate, m-a atras faptul că operațiile pe esofag sunt foarte grele. Vă stimulează ceea ce este greu? Mă stimulează. Vă provoacă, cum se spune acum în modern. Obstacolul pe care le ridică aceste operații din toate punctele de vedere sunt provocatoare și pentru toată echipa care este implicată în îngrijirea bolnavilor respectivi. Mai sunt multe lucruri de făcut din acest punct de vedere în România, la noi, pentru a standardiza. Cuvântul este... În îngrijirea unor bolnavi, mai ales a celor cu boli grave, trebuie atinse niște standarde. Despre asta se vorbește, asta este cuvântul de ordine la ora actuală. Și acesta e țelul, cumva. E țelul nostru, să spunem. Standardizat înseamnă să fie niște etape care trebuie parcurse neapărat de fiecare bolnav. Succesul în operațiile de genul ăsta este obținerea unui, ca într-un centru, să se facă un număr de operații în așa fel încât toți oamenii din centrul respectiv, nu vorbesc numai de medicul operator, ci și anesteziști, asistenți, să fie antrenați în îngrijirea unui bolnav de acest gen. Atunci se obțin, gândiți-vă că la începutul, cam prin anii 50, când mortalitatea pentru operațiile pe cor deschis, de exemplu, era în jur de 50%, mortalitatea acceptată pentru tratamentul chirurgical al cancerului de esofag în afară, nu vorbesc de România, era 15-20%, ceea ce e extrem de mult. În timp, urmând această paradigmă a specializării și a standardizării, s-a ajuns și la tratamentul chirurgical al cancerului de esofag la mortalități de 5% în centrele specializate. Iar mortalitatea nu este, în general, postoperatorie imputabilă actului operator în sine, ci survine prin complicații, mai ales respiratorii. Cam 70% din complicațiile mortale sunt respiratorii, adică pneumonie postoperatorie. Bolnavii noștri se adresează târziu? Din păcate, da. Din păcate, dacă vă referiți la cei cu cancer esofagian... Da, am intrat deja, ca să zic așa, în temă. O patologie care atinge, în general, persoane, să zicem, defavorizate. În general, oameni necăjiți, oameni... Gândiți-vă că factorii de risc sunt, în principal, consumul de alcool și fumatul actualmente,
predominant este sexul masculin și atunci gândiți-vă ce categorii sociale au acești factori de risc și atunci veți ajunge și dumneavoastră la concluzia că acești oameni caută târziu ajutor și se adresează târziu la medic, ajung de obicei în stadii în care sunt, să zicem, inoperabile. Care sunt semnele care ar trebui să alarmeze și să determine pe orice om să se adreseze măcar medicului de familie, dacă nu unui specialist? Sau oricum, așa, cam așa e drumul, medicul de familie? Medicul de familie, da. Din păcate, semnele sunt destul de puține. Principalul semn este dificultatea de a înghiți, disfagia. Disfagia, pacientul simte că nu mai poate înghiți, este însă un semn tardiv. Apare când, atunci când diametrul esofagului este stenozat în proporție cel puțin 70%. De, vă dați seama cât trebuie să crească pentru a se obține o asemenea stenoză. Deci, practic, semn... acest cancer este o mulțire a celulelor până când tubul acesta care este esofag este închis. Se subțiază sau este închis în totalitate. Un semn mai precoce este durerea la înghițire. Simte că se pune, pacientul simte că îi se pune un nod undeva. Sau are durere toracică. Această durere face parte din durerea toracică, din sindromul de durere toracică, care cuprinde și infarctul și pneumotorax. Multe boli dau durere și printre ele este și această oprire a bolului alimentar la un anumit nivel, care este resimțită și este percepută de pacient ca fiind dureroasă. Important este ca în prezența unor astfel de simptome pacientul să caute ajutorul medicului și al medicului specialist, fiindcă foarte simplu se poate pune diagnosticul și se poate începe tratamentul. Pe lângă acești factori de risc, să spunem, care erau clasici pentru cancerul de esofag, ca să trec la un alt capitol, putem cita, acum apare o nouă variantă histologică, acești factori de risc se adresează clasicului cancer squamos de esofag, dar acum apare cancerul de juncțiune esogastrică, un adenocarcinom, un cancer pornit la stomac, practic. Care, adică locul unde se întâlnește, locul stomacul, unde se întâlnește cu esofagul. Stomacul cu esofagul, în care factorii de risc sunt dați în principal de refluxul gastroesofagian. Sunt convins că ați auzit aceste cuvinte. Da, chiar am avut o emisiune interesantă cu domnul profesor Alexandru Oproiu. Deci, sunt convins că știți despre ce-i vorba. Factorii de risc sunt... Putem repeta, ai, nu ai strică. Zilelor noastre sunt obezitatea, consumul de băuturi carbogazoase, relaxanții sfincterului esofagian inferior, cum ar fi alcoolul, cofeina și practic ce se întâmplă, ce este în stomac și care ar trebui să rămână în stomac, sucurile gastrice, trec în etajul inferior al esofagului și produc o agresiune cronică asupra mucoasei esofagiene, care în timp determină o metaplazie, o transformare a celulelor. În timp, această metaplazie intestinală, cum este numită, sau esofagul bare, se transformă în cancer esofagian. La persoanele cu simptome de reflux gastroesofagian este obligatorie urmărirea la 3 luni, la 6 luni prin endoscopie, mai ales la cel la care endoscopii s-a detectat esofagul bare, fiindcă acestea trebuie sunt la risc mare de a face un adenocarcinom pe zona transformată. Mai ales că, poate profesorul Oproiu v-a povestit mai mult despre, există metode de tratament endoscopic a acestei boli și de a transformării a esofagului bare, cum ar fi rezecția mucoasă, fototerapie, care sunt nechirurgicale, nu implică tăieturi, operații și alte... Și nu trebuie să sperie. Și nu trebuie să sperie și rezolvă problema. Deci acest reflux trebuie luat foarte în serios. Trebuie luat în serios, fiindcă este un factor de risc chiar în apariția adenocarcinomului de juncțiune esogastrică. Cancerul, da, vă rog. Din păcate, întârzierea prezentării la medic duce
la alte simptome și mai importante, dintre care cel mai important este scăderea ponderală. Adică omul practic, începe să slăbească. Omul începe să slăbească, ceea ce pune o mare problemă în tratamentul cancerului de esofag, în special față de alte canceruri. Oricum, cancerul în general este o boală care consumptivă, care consumă resursele organismului, dar pacientul cu cancer esofagian, evident, nu poate mânca. Își restrânge, din momentul apariției durerilor la înghițire sau a obstacolului, își restrânge voluntar aportul alimentar. Și prin acest lucru își restrânge și posibilitatea de apărare. Și posibilitatea de apărare și posibilitatea de apărare în fața unei agresiuni care este dată de tratamentul în sine, oricare ar fi acesta, fiindcă fie chimioterapia, fie radioterapia, fie chirurgia, sunt o agresiune asupra organismului care trebuie să aibă resurse să suporte această agresiune. În absența acestor resurse, rezultatul este mult mai prost decât la un om care, să zicem, într-o stare de nutriție acceptabilă pentru a suporta tratamentul. E nevoie de multe ori să hrăniți artificial bolnavul înainte de operație? Da, este o problemă. Asta este una din principalele probleme. De aceea, echipele din afară care se ocupă cu tratamentul cancerului esofagian cuprind obligatoriu un nutriționist. Este problema aportului, cum îi dăm acestui om să mănânce. Aici sunt o mulțime de și colegii endoscopiști, colegii gastroenterologi pot să ne ajute cu o mulțime de metode specifice, cum ar fi stenturile esofagiene. Practic se pune pe porțiunea respectivă stenozată, se pune ca un fel de țeavă, o chestie care îl va menține deschis. Și atunci pacientul poate înghiți normal și se poate alimenta și poate duce la capăt un tratament, ceea ce e foarte bine pentru și poate fi o soluție definitivă la pacienții care nu pot suporta sau nu sunt de operat acest stent, sau mai este o soluție, gastrostomia endoscopică percutanată, o soluție foarte elegantă care presupune introducerea unui tub în stomac cu ajutorul unui endoscop și hrănit direct în stomac. Nutriția este una din principalele probleme în managementul acestor pacienți. Un pacient denutrit este evident că nu suportă o intervenție chirurgicală de amploare, nici chiar una de mai mică amploare, fiindcă rezultatele nu are combustibilul necesar să meargă mai departe. Dumneavoastră ați subliniat faptul că sunt foarte mulți pacienții necăjiți care ajung să facă cancer esofagian, dar sunt foarte mulți fumători și foarte mulți consumatori de alcool printre oamenii înstăriți, ca să zic așa. Este și asta adevărat. Și aveți și astfel de pacienți? Absolut. Și refluxul gastroesofagian este o boală a oamenilor bine hrăniți. De asta, iată, în Statele Unite este o schimbare la cancerul squamos, de la cel care era clasic de esofag, la acesta al juncțiunii esogastrice pe esofag bare, fiindcă la ei procentul populației care are reflux gastroesofagian este apreciat la circa 50-60%. Deci 50-60% din populație are acest reflux, care este un factor favorizant. Deci nu este lipsit de importanță cum ne hrănim? Absolut. Este demonstrat prin studii că hrana proaspătă, vegetalele, legumele, fructele, care aduc antioxidanți, sunt protectori pentru dezvoltarea, sunt un factor de protecție pentru dezvoltarea acestui cancer. Și evitarea unei cantități mari de alcool, absolut, și a tutunului. Absolut. Un alt factor este, mă rog, nu-i cazul României, dar este consumul de băuturi sau mâncăruri fierbinți și condimentate. Da, cum este cazul, este noi citată în o regiune din China care este recunoscută pentru prevalența, pentru foarte mare frecvență a cancerului de esofag în regiunea respectivă, în care în mod tradițional se consumă supă foarte fierbinte și condimentată, acolo fiind destul de frig. Și incidența cancerului de esofag în această regiune este de cel puțin 10 ori mai mare decât în celelalte părți ale lumii. Să vorbim câteva lucruri despre tratament. Pentru tratamentul cancerului de esofag este necesar un diagnostic precis, în primul rând. Este greu de pus diagnosticul? Un diagnostic precis necesită multe investigații.
diagnosticul de cancer de esofag, însă se pune printr-o investigație în zilele noastre la îndemâna oricui, și anume endoscopia digestivă superioară, care ne poate ajuta precizând sediul tumorii respective și obținând ceea ce este obligatoriu în tratamentul oncologic, o biopsie din această tumoră pentru a vedea din ce fel de celule este compusă. Și adică a, se recoltează un mic fragment? Se recoltează un mic fragment cu ajutorul unei pense speciale. Nu este o manevră dureroasă. Foarte dureroasă, absolut deloc. Este neplăcută, însă, fiindcă endoscopia în sine este o manevră neplăcută și are puține riscuri. Dar este obligatorie în tratamentul care va urma, în stabilirea tratamentului care va fi făcut. Se dar analizează fragmentul pentru exact. Precizarea da. Tipului de exact. Celule care s-au mulțit. Pot fi și celule benigne? Pot fi și tumori benigne de esofag. Tumorile benigne, în general, sunt pornite, după cum știți, fiecare segment al tubului digestiv este format din mucoasă, submucoasă, musculară și seroasă. Esofagul nu are seroasă, fiindcă nu este în cavitatea abdominală, dar are musculară, submucoasă și mucoasă. Tumorile maligne sunt pornite de la mucoasă, dar din celelalte straturi, din mușchi sau din vase, pot porni tumori benigne. Astea, mă rog, tratamentul lor este mult mai simplu. În mod obligatoriu implică intervenția chirurgicală și evoluția este evident mult mai simplă, fiindcă nu se pune problema de recidivă, nu se, patologia esofagului este mult mai vastă decât cancerul esofagian. În patologia esofagului sunt și tulburări de motilitate, adică modul în care se mișcă undele peristaltice date de musculară trimit mâncarea înspre stomac. Este fiziologia și patologia esofagului este foarte interesantă. Știți, dar am făcut această trimitere pentru că ați spus că nu este prea ușor de suportat această investigație endoscopia, dar tocmai bolnavii trebuie să o facă cu inima generală. Deschisă, da, pentru că, iată, e posibil să fie vorba de o tumoră benignă. Absolut. Pe lângă endoscopie, bineînțeles, există o baterie întreagă de teste care să stabilească stadiul bolii. Acestea se fac într-o secție specializată. Este ideal, da, ca bolnavul să fie adresat unei secții specializate. Acesta este idealul și în secția respectivă să fie o comisie, un comitet format din medici de diverse specialități, care fiecare au câte un punct de vedere asupra bolnavului respectiv, ca să obțină cel mai bun tratament, ca să decidă care va fi etapa următoare, fiindcă tratamentul cancerului esofagian nu cuprinde numai chirurgie, cuprinde și radioterapie și chimioterapie eventual, sau radiochimioterapie concomitent. Succesiunea acestor tratamente trebuie stabilită de la început, fiindcă e degeaba operezi un bolnav care este cu o tumoră avansată. Practic inoperabil. Poate este la limita operabilității, să spunem. La o tumoră avansată, riscul recidivei este mult mai mare decât la o tumoră incipientă. La o tumoră incipientă nu are rost să-i faci, sau să zicem, nu are rost să-i faci raze, fiindcă complicațiile razelor raportat la beneficiile care se pot obține nu merită. Mai bine operezi din prima, ca să vă dau un exemplu. Iar dacă te apuci și operezi o tumoră care este avansată, nu faci decât să adaugi riscurile chirurgiei, dar de obținut beneficiile nu le vei obține, fiindcă aproape sigur va recidiva. Și atunci mai bine începi prima dată prin radioterapie, care scade riscul de recidivă locală. E o filozofie și sunt, mă rog, e o întreagă discuție care se poartă, trebuie purtată de fiecare dată la fiecare pacient. Ăsta este idealul. Da, noi așa am învățat, că omul e unic, diagnosticul e unic și tratamentul este unic. Sigur, în măsura în care ne permit condițiile tehnice și de pregătire ale echipei și timpul. Sunt mulți factori.
Tratamentul practic chirurgical în ce constă? Că și aici depinde de locul, de zona unde este situată tumora, de mărime, înțeleg. Absolut. Prima, la esofag sunt două probleme. Problema de rezecție și problema de a înlocui. Deci rezecție înseamnă îndepărtarea, scoaterea organului afectat și înlocuirea acestuia. Este a doua mare, al doilea mare capitol. Prima operație pe esofag a fost făcută undeva în secolul XIX, vă dați seama, deci acum mulți ani. Însă a constat din scoaterea organului și nu s-a înlocuit. Pacientul a rămas cu esofagostomie cervicală, o stomie pe unde curgea salivă și o gastrostomie unde se hrănea. Îi lipsea tocmai segmentul care duce mâncarea și care trece prin torace. Astăzi este posibil să fie înlocuit și... Deci, practic, să fie înlocuit esofagul sau partea de esofag depărtată. Cu alt segment al tubului digestiv. Și noi, românii, avem priorități în acest domeniu. Este profesorul Gavriliu, care e un nume citat de toate lucrările internaționale care se referă la chirurgia esofagului, care are o metodă proprie de reconstrucție. Mă rog, și avea o statistică impresionantă de rezecții esofagiene și de reconstrucții. Din păcate, școala dânsului n-a fost continuată, să spunem, și am început cumva de la zero în această zonă. Practic, esofagul se poate reconstitui cu... Sunt trei mari alegeri. Una este stomacul, din care se scoate din locul lui normal, se păstrează vascularizația și se face un fel de tub din stomac și, practic, stomacul, deși e incredibil, poate ajunge până la gât ca să se facă o anastomoză cervicală, cu colonul, care iarăși este un organ foarte mobil și putem să-i păstrăm vascularizația, sau cu intestinul subțire, dar la intestinul subțire este problema, vasele intestinului subțire sunt destul de scurte, nu permit ascensionarea intestinului până la locul pe care l-am dorit pentru anastomoză. Pentru folosirea intestinului subțire se recurge la procedee de microchirurgie reconstructivă, adică anastomoza vaselor mici ale intestinului cu vasele din gât ca să poată fi hrănit. Presupune un timp de operație extins, lucru cu microscop operator sau cu un specialist instrumente și un specialist în microchirurgie. Noi n-am folosit și nu știu să... dar sunt citate. Care este tehnica pe care o folosiți Institutul Oncologic de la Fundeni? Ce am folosit este abordul, este și problema de abord, bineînțeles. Abordul se face pe două câmpuri sau pe trei câmpuri. Două câmpuri înseamnă abdominal, toracic și cervic, două câmpuri abdominal și toracic, iar trei câmpuri se mai adaugă și câmpul cervical. Și la nivelul gâtului se face anastomoza la nivelul gâtului sau în torace, sau mai există abordul transhiatal pe la nivelul orificiului hiatal, pe unde esofagul pătrunde în abdomen, care se lărgește diafragmatic. Da, și cu niște depărtătoare speciale se poate diseca esofagul și după aia, trecând în gât, să fie disecat și prin gât și extirpat în totalitate, iar grefonul gastric ascensionat prin locul unde a fost esofagul înainte. Noi am folosit abordul pe două, toracic și abdominal sau abdominal, toracic și cervical. Cât timp durează o operație aproximativ? Foarte mult. În echipe antrenate durează 6-9 ore. Este o operație care durează mult, este o operație greu suportată, tocmai din cauza faptului că durează mult și trauma chirurgicală este foarte mare, fiindcă omul, la sfârșit, pacientul are 3 incizii și este în cel puțin 2 cavități ale corpului, în cavitatea peritoneală și cavitatea toracică, se va pătrunde, ceea ce organismul resimte. Chiar dacă omul este anestezit, gândiți-vă ce se întâmplă cu un om care este într-un accident de circulație, ce se întâmplă de omul, pacientul nostru este anesteziat, asta nu înseamnă că nu suportă trauma respectivă. Toate depărtătoarele, toate instrumentele folosite sunt suportate de pacient.
Noi încercăm să minimizăm această traumă, dar este inevitabil și cu cât operația este mai mare, cu atât răspunsul inflamator al organismului este mai mare postoperator. De aceea se și întâmplă așa multe complicații, mai ales respiratorii, fiindcă unul din organele cu care specia umană, să spunem, răspunde la această inflamație este plămânul. Este așa numitul plămân de șoc. Și, din păcate, se întâmplă. De aceea e necesar ca totuși bolnavul să fie cât de cât într-o stare să bună pentru într-o stare perfectă a rezista. Pentru operație. Ca să poată rezista. Să fie într-o stare perfectă este, să zicem, metaforă, e mult spus, pe care o folosesc când vorbesc cu pacienți, este vorba de câtă benzină ai în rezervor. Trebuie să încerci să ai cât mai multă ca să mergi cât mai departe. Dacă ai puțină, nu vei ajunge nicăieri. Da? Sau, mă rog, vei face pană și te vei opri. Dumneavoastră deja ați atins și altă modalitate de tratament și probabil deseori, de cele mai multe ori asociată, radioterapia și chimioterapia. De cele mai multe ori. Poate fi singura modalitate de tratament. În cazul în care decidem că o tumoră este nerezecabilă, fiindcă sunt niște indicii preoperatorii care prezic nerezecabilitate. Nerezecabilitate înseamnă sau inoperabilitate. Pacientul nu este pregătit din punct de vedere medical și nici nu va fi vreodată să suporte o intervenție de asemenea amploare. Sau tumora este așa de extinsă încât este nerezecabilă. Sunt niște criterii pe care le considerăm de nerezecabilitate. Invazii în diverse organe, nu orice se poate face pe un anumit pacient. Și atunci tratamentul se rămâne radiochimioterapia definitivă. Este o mică diferență de radioterapia preoperatorie care ne permite că radioterapia va aduce cu sine și niște remanieri fibroase care îngreunează operația. Cu cât doza este mai mare, cu atât și aceste remanieri sunt mai mari. De aceea preoperator se folosește o anumită doză, iar pentru terapia definitivă se folosește doza maximă raportată la, care poate fi suportată având în minte raportul beneficii și efecte adverse. Domnul doctor, nu mai avem multe minute. Aș vrea să spuneți câteva lucruri despre îngrijirea postoperatorie. Poate e suficient să spuneți că trebuie să se respecte indicațiile pe care dumneavoastră, ca chirurg, le faceți la externarea bolnavului și câteva cuvinte despre prevenire, deși noi am discutat atunci când am vorbit despre cauze, dar știți că repetiția e foarte bună. Haideți să vorbim despre îngrijirea postoperatorie, bineînțeles, este un subiect specializat. Deci nu... Pacientul trebuie să respecte controlele care îi sunt și tot ceea ce îi precizați dumneavoastră la externare. Da, oncologic este important să vină la controle periodice, la 3 chiar luni, dacă se simte bine. Chiar dacă se simte bine, fiindcă orice recidivă a bolii trebuie depistată și tratată cât mai precoce. Referitor la prevenție, bineînțeles, prevenția, în primul rând, evitarea factorilor de risc pe care i-am menționat, dar să nu uităm că prevenție înseamnă și diagnostic precoce, și metodele endoscopice de tratament pe care le-am amintit. Deci, practic, oricine recomand cu căldură, deși este neplăcută endoscopia digestivă superioară. Dar nu este insuportabilă. Nu este insuportabilă și este practic toată lumea a supraviețuit acestei manevre. Pentru oricine care se simte cât de cât, care simte simptomele pe care le-am amintit, fiindcă... Și pe care puteți să le mai amintiți odată. Da, disfagia sau... Adică înghite greu sau durerea la înghițit sau refluxul. Senzația de refluxul, senzație de nod în gât sau nod sau jergai, cum spun pacienții, foc. Sau chiar durere. Durere retrosternală trebuie investigate. Chiar dacă paranodine, chiar dacă după... automedicație, cu antisecretorii, cu simptomele se ameliorează, cu... da? Totuși trebuie văzut. În 90% din cazuri poate nu este nimic. Dar este mai bine să fii avizat.
Și cred un eu. cancer de esofag diagnosticat precoce poate fi operat poate fi tratat și curativ. Tratat. Curativ este cuvântul. Deci adică are șansa la vindecare. Ca orice cancer. Cu cât este mai precoce, cancerul nu este un blestem sau nu este o boală care te urmărește toată viața. Că există bolnavi de cancer care se vindecă, este o realitate. Chiar dacă, este o realitate și da, vă rog să o subliniați, da, că oamenii se sperie când dar aud. Dar cu condiția să fie diagnosticați, să fie tratați corect și să fie urmăriți după tratament corect. Astea este, sunt condițiile necesare. Uneori sunt greu de înțeles de către pacienți. Pacientul se simte bine, neglijează urmărirea post-terapeutică și vine în condițiile complicații care nu mai pot fi controlate, din păcate. Din observațiile dumneavoastră, așa, asupra tuturor bolnavilor pe care i-ați întâlnit, cum ați putea cataloga românii? Sunt oameni care au grijă de sănătate sau nu? Românii nu sunt o mare categorie. Sunt români care au grijă de sănătate, dar sunt români care sunt perfect indiferenți la sănătatea lor. Ce pot să vă spun? În general, sunt oameni care muncesc mult și care se neglijează tocmai din cauza faptului că muncesc mult și lasă la o parte problemele lor personale pentru a se ocupa de niște probleme care... Până la urmă de supraviețuire. Dar până la urmă se dovedește că alte probleme erau mai stringente. Și este păcat. Este păcat fiindcă nu obțin nimic prin această veșnică angrenare, muncă. Munca îți ocupă tot timpul. Deci recomandați chiar și pentru a evita acest cancer esofagian, care e unul dintre cele mai complexe și ca evoluție și ca modalitate de tratament, recomandați mai multă grijă și un stil de viață mai așezat, sănătos. Mai sănătos. Da, mai sănătos. Atât în ceea ce privește alimentația, cât și odihna și poate și voia bună. Absolut. Nu trebuie să-i sperie pe pacienții. Nu știu dacă noștri. Nu trebuie să-i sperie, mai bine este să-i sperie. Să-i sperie și să vină la timp. Dacă se sperie, atunci poate vină la timp. În sensul acesta să-i sperie, să vină exact. La timp. Dar să nu fie vorba de acea spaimă care paralizează și le ia orice forță de îngrijire. Nu. Se sperie într-atât încât să-i determine să se prezinte la control preventiv. La noi noțiunea de control preventiv e încă în fașă. Este încă în fașă. Uitați, dau un exemplu, mă rog, un exemplu la îndemână, dacă nu știu dacă mai am timp. Da, un minut, două aveți. Un minut, două. Este exemplul Japoniei. În Japonia există foarte mult cancer gastric. Au dezvoltat un program național de endoscopie care să prevină acest cancer. Și dezvoltând acest program, au reușit să codifice îngrijirea bolnavilor cu cancer gastric, operația care trebuie făcută, metode noi endoscopice de tratament fără operație al cancerului incipiente, în așa fel încât au avut succes în prevenirea și tratarea cancerului gastric. Da, poate că e bine că precizați că un cancer în fază începătoare, incipientă, cum spunem noi, nu presupune totdeauna intervenția bisturiului. Absolut. Sunt niște condiții, bine înțeles, pentru care trebuie îndeplinite pentru aceste intervenții minim invazive. Subliniez acest lucru tocmai pentru a ne determina pe noi toți să ne prezentăm la aceste controle preventive, chiar dacă nu sunt standardizate de către Ministerul Sănătății. Chiar dacă nu sunt, da. O strategie ca să fie standardizată, o strategie de prevenție ca să aibă succes trebuie să fie economic viabilă. Ori incidența cancerului esofagian nu știu dacă permite o strategie națională de prevenție. Înțelegeți? Asta este singura problemă. Dar da. Fiecare poate să-și permită exact. La apariția unor simptome îngrijorătoare să se prezinte la medic și să caute ajutor. Tocmai pentru că sunt conștientă și nu numai eu, toți cei care încercăm să facem ceva în zona aceasta a sănătății, că eu știu, din punct de vedere economic și din mai multe puncte de vedere, Ministerul Sănătății nu poate acoperi nu poate totul susține, da. Prin aceste emisiuni.
Eu cel puțin doresc ca cei care ne privesc să capete minimum de informații pentru a face unele lucruri cu propria forță, ca să zic așa. Și da, dacă aceste informații sunt preluate corect și dumneavoastră ați vorbit foarte clar în această emisiune, eu cred că deja scopul emisiunii e pozitiv. Sper să fie atins, da. Eu vă mulțumesc foarte mult, stimate domnule doctor Bogdan Cosmin Tănase, și vă doresc să aveți putere și să găsiți și dumneavoastră timp să vă bucurați și de momente de relaxare, să nu rămâneți tot timpul în acest vârtej care îl presupune profesia de chirurg, care câteodată este, sau poate totdeauna, copleșitoare. Mulțumesc frumos! Vă dorim bucurii, sănătate, pace și lumină în suflet și mult ajutor de la Sfânta Treime.